Oh yeah, I am back. I have one thing to say, guys. One thing to say. From now on, vorbește în română. Yeah, I will speak only in Romanian. Yeah. If you want to see my videos, you need to speak. You need to understand Romanian. Yeah. I make walkthrough in Romanian language. Fuck your English. Fuck your language. I changed the language, guys. So yeah. Goodbye English and welcome Romania. Deci, bine v-am găsit la un nou episod din Skyrim. Ăsta este primul episod pe care o să-l fac în limba română. Da. Celelalte episoade au fost în engleză, dar m-am gândit bine și am zis că nu prea sunt walkthrough în română. Așa faine. Singurele walkthrough care le-am văzut pe YouTube și sunt destul de faine sunt al lui Eddie, nu mai știu exact cum, dar știu că e Eddie, și încă un băiat care are multe videouri. Ia. Sunt doi și m-am gândit să fac și eu unul pentru că restul nu-mi plac. Sunt numai copii de 10 ani care da, nu fac nimic altceva decât nimic. Deci vă fut în gură cu empresa voastră și bine ați venit la un nou episod. The Empire is putting a great deal of pressure on the White Run. And what would you have? Episod român, doar în român am să If he's not with us, he's against deci, us. ok, sunt aici cu He Lydia knows that. They all și o know să that. vorbim cu How domnul long are you going to Jarl wait? Ulfric Stormcloak. You think I need to send Să Bolgraf? vorbim cu Only the fool. Do I know you? Yes, I was in Helgen. Ah, yes. Oh, Destined for the Did you always chopping go block, on if I'm not mistaken. nu știu. Nu, Raylof's alive. I hope that's true. Yep. He's a damn good man, but he Este hasn't adevărat. returned yet. So I'll need to wait for his account. For now, speak with Galmar. I'm always looking for able fighters. So long as your criminal By past message you stays mean in the past. shoving a sword Dar through n-am his fost guts. criminal, mă, băi, frate, mă. Taking his city and leaving him in disgrace would make a more Vreau să iau powerful asta. statement, don't you think? O, dar e prea grea, hai mă. Opa. Am un pic lag, nu știu de ce, dar doar aici, cred. Ar trebui să le vând astea. Da, cred că săbile am prea multe săbii și da. Ăsta cred că e foarte scump, deci de-aia nu l-aș da jos. Hunting bow l-aș putea da jos, da, exact, atâta. So we're ready to start this war in earnest then. Deci, suntem la episodul I still say you should take 7, them dar all dacă out nu like you înșel. did dead King Toric. Și astăzi am Toric să was vă arăt merely a cum să message to the other yards. We'll show those faces aliați respect cu who this land belongs to. Our armies. să vă recrutați în Dark Things Brotherhood. hinge on White Run. În, If we can take the Dark city without Brotherhood. bloodshed, all Să the fiu un better. asasin, But if exact. not, Pentru The că people de are asta și behind eu you. vreau să joc Many I ca un fear. asasin. Keep your eyes open. Să joc asasin. And let them die with Deci, their da, false fericit kings. că am schimbat limba pentru că We've been soldiers a nu mi-a long plăcut time. în We know the price of română și freedom. atunci să fac și eu câteva But people are still weighing things in their Fight hearts. or die well. și nu mi-a What's plăcut left să of ne Skyrim în engleză to pentru wager? că mult lume fac în They have families to limba think. engleză și puțin fac în How română. many of their sons and De-aia m-am daughters gândit, hai să fac în română, We chiar are dacă their nu o să am families. atâtea Well put. Tell me, Galmar, vizualizări, why dar do you fight for me? e ok. I'd follow you into the depths. Damn faithless Prima oară când Imperials. fac acest lucru și Yes, but mai why am do you niște fight? scăpări If mici, not for dar me, what then? ne putem înțelege. I'll die Ok, hai. Helgen, eh? Ulfric told us quite the story. Da. If you made it through all that. Să But cumva să first, vorbim în engleză. tell me, why's a red? Can't fault anyone for that. As long as you... All right. That's so long. I'm sending you to Serpentstone Island. It's where there's a strange... You kill an ice Pe wraith YouTube out am there, doar 4 and I'll have episoade, all the pe proof ăsta I o să need pun about you. destul mai... Nu știu dacă pun chiar acum. O să dureze ceva până le pun, pentru că am doar 4 episoade și eu am mai făcut încă 3, da.
acum compresez unul și mai pun încă unul pe YouTube, da. Yeah. We'll see about that. Here. Try not to die. No I problem, fight nu for da. the men I've held in my Doamne, iar arms, vorbesc în dying engleză. on foreign Nu știu soil. de ce ai... I fight for their lives and children whose names I heard Eu vorbesc în whispering in their engleză last și... breath. Da. Da, am un pic de lag de la FPS, deci să nu mă înjurați. Deci gata, vorbesc în română. După cum vedeți, am niște culori. O să vă arăt acum. La naiba, am un pic de lag. Pentru asta o să mă cam înjurați, da, știu. Cred că doar episodul ăsta o să am această problemă. Da. Deci avem aceste cum ar fi iconuri, da? Și sunt colorate pentru că e un mod, da. Am ați mai văzut cum modul ăsta. Este foarte simplu de instalat, cred că e într-un minut sau da, 30 de secunde deja l-am spus, dar este un mod chiar foarte fain, mi-mi place. Și da, cum ar veni, partea asta este a rebelilor și partea asta este a Imperiului. Imperia, da. Și acum noi trebuie să mergem undeva pe aici, să terminăm misiunea, dar mai întâi de... Este am zis că o să vă arăt cum să vă recrutați, mă rog, nu știu cum se zice exact în română, nu știu, e mai ușor how to join the Dark Brotherhood, adică... The Greybeards have să summoned vă the Dragonborn recrutați. to High Hrothgar. Such a thing has not Da, happened un for lag hundreds of mare. years. Un FPS foarte nasol aici, de aia nu o să fug, pentru că o să am un pic de lag. Dar videourile mele sunt high quality, deci asta e ok. Da, am un pic de lag, nașpa. Dar sunt fericit, v-am zis, pentru că am schimbat limba și pot să fac cu limba mea, de unde m-am născut. Pentru că dacă vreți să vedeți videourile mele și toate secretele din jocul ăsta, învățați română. Learn Romanian if you want to see my video, yeah. If not... Sorry. Da, deci acum am un lag, cred că nici nu pot să merg. What's the hurry? Deci, da, asta va fi un pic de... O să tragem puțin de noi pe aici, pentru că un pic de lag. Pentru că v-am zis că compresez încă un video și What could it mean? o să-mi iau un pic din Return of the resurse. Dragonborn? Dar o să mai cumpăr un giga de RAM și o să merg mult mai bine, o să ruleze. Deci, după cum vedeți, asta e casa. Aoleu, frate, aoleu. Doamne, ce pisip o să am. Nu-i foarte rău, dar nici foarte bun. Deci asta e casa și aici este Then o it's true, what everyone is saying. ardetul, nu știu ce. Trebuie să faceți misiunea asta, că nu aveți cum să altfel. Cred că e... Da, e aici, e exact. Și... That eventually. Nu știu de unde să... cred că nu, cred că lockpicks. Trebuie să cumpăr niște lockpicks, că nu mai prea am lockpick-uri de astea. Da. Deci... Grow, you old crone. Look at Da, what după you cum deserve. The Dark vedeți, Brotherhood este will see to that. totul Avenus Radio. Oricum misiunea asta o să Sweet faceți mother, pentru sweet că... mother, send your child Da. into me for the O să vă dea aici, o să vă arăt. sin. Toate misiunile astea care nu le veți face în joc, o să vi le dea în chestia asta, misiunile mai mici. Astea sunt cele mai mari, după cum vedeți, da. Da. Astea sunt main quest-urile cu dragonul, asta cred că știți și voi. Astea sunt cu Stormcloak, cu războiul, Civil War. Și asta e o misiune de asta mai oarecare, tot nu foarte importantă, dar asta trebuie să dăm înapoi Golden Clay You must be din prima baptized in misiune. blood and Din fear. Black Falls Barrow, da. De acolo. Sweet mother, sweet. Ce naiba, mă. Aha. Mother, vorbește send cu mine, mă. You've come at last! It worked! I knew you'd come! I just knew it! Ai cuțit, I ești de did mână the la Black cap. Sacrament Tu ai cuțit, over nu? and over with the Ești copil. body and the Ce cauți cu things, cuțit? and then you came. Știi că nu e voie să treci cu It took cuțitul? so long.
so very long. But now Dar e that you're și here, foarte urât, you să can știi. accept my Este un copil contract. foarte urât. Am mai văzut copii în Skyrim, dar nu chiar așa My urâți ca mother, tine. she died. E cel mai urât copil, I'm da. all alone now. So they Urâtule. sent me to that terrible orphanage in Riften. The head Ok, mistress. hai, lasă-mă. So I că- ran away Deja e and came home plictisitor. and performed the Black Sacrament. Da, Now da, you're Black here Sacrament. and you could kill all the kind. Da, o să fiți listener dacă veți face misiunile astea și acum am să vă arăt misiunile de Dark Brotherhood. O singură problemă este acum că va trebui să mergem în Riften și asta va dura ceva. Deci asta este Dark Brotherhood, adică da, ești asasin practic. Misiunile de asasin. Nu o să fac main quest-urile foarte repede pentru că le urăsc, m-au zis de 1000 de ori. Deci ce o să facem noi acum ar fi să mergem din Helga în direct. Aveți și aici niște misiuni. Aici este Blaze Horse, vi l-am arătat în episodul Blaze Horse, dar este în engleză, da? Și este un mod foarte, foarte bun, folositor pentru voi, pentru că puteți folosi calul ăsta oricând vreți, la ce moment vreți, când este nevoie, îl puteți aduce cu puterea aia, este power acolo, Blaze Summoning și da, foarte tare oricum. Da, acum nu știu exact, nu știu cât timp am de făcut, dar vreau să fac în jur de 20 de minute 30 pentru că eu fac cu fraps, da, recordez cu fraps și nu știu dacă va merge exact cum îmi doresc eu. Dar îmi place că este high quality, se vede, are o calitate bună video-ul meu și asta îmi place. Acum nu să fie așa fain pentru că mai am puțin de probleme cu sacadarea asta, deja, na, puteți vedea și voi. Da, acum stai ce căutam așa, Blaze Summoning, asta vreau să găsesc. Și acum... Băi, nu l-am văzut nicăieri. Da, hai la mine. Exact. Hai la mine. Wow, wow, ce sacadează toată. S-ar putea... Nu, cred că nu o să fac prostia asta. Aoleu, ce probleme am. Da, foarte nașpa că e chestia asta. Dar o să facem The Dark Brotherhood Quest, adică doar astea le facem. Join the... Nu, asta nu facem încă. O să facem The Golden Clay, dar nu încă. Noi ar trebui un pic de XP. Opa, o cabană. Hai să vedem. Explorăm mai multe chestii. Asta e fain în jocul ăsta, că explorez. Eu l-am terminat de vreo 10 ori sau de mai multe ori. Cred că de 10, da? De multe ori am terminat cu hack-uri, dar am vrut să văd și eu cum e cu hack-uri și cum e fără. Am făcut experiențe diferite. L-am terminat și fără și cu, dar da, este mai fain fără. Într-adevăr este o prostie să pui hack-uri în jocul ăsta. M-am jucat de curiozitate, nu m-am jucat că vreau să pun hack-uri și așa, dar am vrut să văd cum e. Dar e mult mai fain să muncești tu pentru ele, să le descoperi decât să pui hack-uri. Hack-urile sunt o prostie, sunt făcute pentru cei care nu poate să găsească, da. E o problemă. Locate map, journal, current location. Nu mă arată pe mine, știi? Unde se, dar nici nu important. Important e cât de aproape, știi, de departe suntem la distanță. Da, opa, ne apropiem de un dragon, un munte, da. Urăsc chestiile cu dragon. Da, se pare că am un pic de o mică problemă cu FPS-ul. Se pare că aici e un dragon, deci nu mergeți în niciun caz pe dragon, că nu suntem pregătiți să ne batem de el. Da. Deci, bine ați venit, sper că o să vă placă seria noastră de Skyrim, de episoade de Skyrim. Dacă aveți și voi un PC bun, puteți face și voi niște walkthrough dacă vreți. Este chiar foarte fain. Am văzut mulți că fac și am vrut să fac și eu, dar în română, într-adevăr, sunt foarte slabe pe YouTube, da. De aceea eu o să întăresc puțin videourile în română.
Dar o să... nu n-am știut exact și... Opa, asta ce naiba e? Never should have come here. Cine naiba ești tu? A, se bate cu lopi. E un prieten al nostru, probabil. Videourile în română sunt foarte nașpa, de aia eu urăsc. Mamă, cât mai am până la lift, cred că mai mult. Urăsc chestiile astea, dar oricum, na, este foarte fain. Am multe moduri, un pic cred că saccadează, asta e o problemă. Dar am un PC numai cu 3 GB, vă dați seama că nu e foarte bun. Deci da. O placă video destul de bună, cred că a costat vreo 700 de lei. Și un procesor destul de bun, iară cu vreo... nu mai știu, tot vreo 800, ceva de genul. Dar nu e... nu e i5, i3 sau... nu e... am luat, nu mai știu, Alton, nu mai știu cum e exact. Da, nu mai știu exact, dar e foarte fain. Dar toate videourile noastre să fie în română, o să facem walkthrough cu League of Legends și numai cu League of Legends, cu mai multe. Ăsta va fi primul și va fi cel mai lung, cred că, pentru că am să vă arăt majoritatea quest-urilor, deci cel mai importante quest-uri, cel mai mari secrete în jocul ăsta pe care le puteți găsi. Pentru că nu toată lumea le arată, majoritatea arată doar Dragonborn DLC, main quest-urile și atât. Numai quest-urile arată, nu arată secretele jocului, vă lasă să le descoperiți numai voi. Dar eu am să vi le arăt dacă nu le știți. Bineînțeles că e fain să le descoperi singur, dar dacă nu știi, jocul e foarte complex și trebuie să găsești chestiile astea. Da. E foarte fain. Sunt fericit că fac walkthrough în Paianjen. Ce dracu caut în Paianjen aici, nu știu. Păi obicei Paianjenii sunt peșteri, nu sunt afară, dar da. Jocul e făcut, cred că e... Da. Oricum are, cred că cea mai bună grafică de RPG, n-am mai prea văzut grafică de asta. Hai să salvăm. Da, episodul ăsta nu va fi chiar așa fain cum vă doriți, dar este făcut în română și asta îmi place. Da. Și ne apropiem de Riften, încă o căbănuță. Hai să o descoperim ce căbănuță avem noi pe aici. Haideți să vedem. Stone Discover. Da, e niște... ca un fel de oraș, o țară, da. Ca o localitate, da. Și încetișor ne apropiem de Riften, da. Deci să nu, dacă cumva vedeți un englez că mă înjură că vorbesc în română, da, îmi puteți spune și eu să-l banez de pe chat. Nu mai vorbesc în engleză că mi-am dat seama că în română nu prea sunt și am zis de ce să nu fac în română, pentru că sunt puține și atunci m-am apucat și eu. Cred că sunt câteva, dar vezi copii de 10 ani care fac și au o voce de copil. Sincer, nici eu nu am o voce extrem de haioasă. Da, mie nu prea îmi place, cel puțin. Da, na. Sunt copii de 10 ani care fac aceste videouri și sunt foarte penibili. Foarte, dar foarte penibili. Am văzut eu câțiva și da. Nu că i-aș judeca, dar au voce de copil prost și nu prea știu nimic și nu mă înjură și nu se exprimă foarte ca lumea și de asta... na. Dar să-ți trăiască copilăria, asta e copilărie, da. Mă rog. De obicei videourile sunt faine făcute când ai o vârstă mai mare și experiență. Eu acum nu am experiență, este prima oară când fac așa ceva, deci n-am făcut în viața mea, pun video pe YouTube. Dar da. Se pare că am ajuns în Riften. Problema e că mie nu mi-arată ceva aici. O să mă pună ăștia să plătesc. Da, nu mi-arată ceva. Mă rog, hai să ne dăm jos de pe cal și să mergem în Riften. Oh, before I let you into Riften, you need to Aoleu. pay the visitor's tax.
for the privilege of entering the city. Da. What does it matter? I think you'd be a little smarter than that. Bă, naiba. All right, keep your voice down. You want everyone to hear you? I'll let you in. Just let me unlock the gate. Ai odată, n-am toată ziua. Nu plătești, frate, deci trebuie să fii tâmpit să plătești, faci ceva, Gates oricum e unlocked. By legend. the gods, it's Head true, inside isn't when you're it? ready. The dragon. Vezi că mă lași să intru, ia. Nu știu, eu când eram mai mic, jocul ăsta l-am început-o pe la 11 ani, 12, nu, da, nu, stai să mă gândesc. Acum câți ani am început? Deci acum 2 ani, nu? Pe la vreo 13 ani, nu mai știu exact, cum am 17, 16 de fapt, 17, da, m-am jucat și am plătit ca prostul, am folosit hack-uri și da, e groaznic, deci nu folosiți hack-uri pentru că se distruge jocul. Iar când eram mic, când crești, te dezvolți, da, devii mai înțelept, cum se spune. Dar este un joc foarte, foarte complex și fain. Trist este că devii cam obsedat de el și nu mai te poți concentra în viața reală. Asta e foarte trist pentru că e foarte, dar foarte real. Asta e o chestie. Dar da. Merită jucat așa odată. Să-l faci odată, nu de mii de ori, să te joci toată ziua, toată viața. Dar am o problemă și în Riften sacadează, cred că cel mai tare posibil. Deci asta va fi o problemă. Dacă vă uitați la celelalte videouri, n-am problema asta cu chestiile astea, dar da, I had another o run-in with problemă. a thief's guild. stai să salvăm. Oricum e high quality, e careful, $720 The Thieves Guild has de, Maven Blackbriar at her back. de alea, nu știu cum se One zice. snap of her fingers and you could end up in E Riften HD. jail. I don't know you. You and